Tenancy Agreement, contractul de închiriere. Bine ați venit la biroul de închirieri locuințe. În acest videoclip ne adresăm contractului de închiriere. Un contract de închiriere este contractul legal în care un proprietar cedează proprietatea unei proprietăți unui chiriaș în schimbul unei chirii. Aceasta include termenii sau regulile de închiriere. Acest acord se poate face într-unul din două moduri, verbal sau înscris. Un acord scris trebuie să includă informații precum numele juridice ale tuturor părților, adresa proprietății de închiriere și suma chiriei care trebuie plătită. O listă completă de cerințe poate fi găsită pe site-ul ORT. Dacă contractul de închiriere este verbal, proprietarul trebuie să furnizeze în scris informații contractuale în termen de 20 de zile de la încheierea acordului. Proprietarii și chiriașii pot alege între diferite tipuri de contracte de închiriere: lunar, săptămânal sau închirieri pe termen fix. Închirierile lunare sau săptămânale continuă până când se încheie în mod legal printr-o notificare corespunzătoare. Acordurile lunare au nevoie de o notificare de o lună, în timp ce acordurile săptămânale au nevoie de o săptămână. În ambele cazuri, chiriașii trebuie să anunțe cu o zi înainte de scadența chiriei. De exemplu, dacă chiria este scadentă la 1 iunie, chiriașul rămâne până la sfârșitul lunii iunie, o notificare trebuie să fie dată până la 31 mai. În sfârșit, o chirie pe termen fix este atunci când un proprietar și un locatar sunt de acord cu un calendar specific pentru închiriere. Aceste acorduri au o dată de închiriere fixă. Nu este necesară o notificare de eliberare, deoarece ambele părți au convenit asupra datei de închiriere de la început, dar cu 2 luni înainte de încheierea perioadei de închiriere, proprietarul trebuie să oferă condiții de reînnoire sau să anunțe chiriașul că contractul de închiriere nu va fi reînnoit, astfel încât chiriașul să știe dacă trebuie să se mute la sfârșitul termenului. Iată ceva de reținut. Fiecare contract de închiriere trebuie să respecte ceea ce se numește condiții standard. Acestea sunt cuprinse într-o listă de reguli care se aplică fiecărei provincii în parte. Prin lege, o copie a condițiilor standard trebuie să fie inclusă în fiecare contract de închiriere scris. Deci, cum funcționează? De exemplu, condițiile standard afirmă că chiriașul trebuie să lase proprietatea rezonabil curată și nedeteriorată. Chiar dacă acordul de închiriere impune chiriașilor să facă curățenie profesională a covoarelor, înainte de a se muta, chiriașul nu trebuie să o facă dacă nu este necesar și dacă covoarele sunt curate la plecare. Condițiile standard au întâietate întotdeauna. Proprietarii și chiriașii ar trebui să fie familiarizați cu condițiile standard pentru a facilita asigurarea unei încheieri și închirieri fericite. Pentru mai multe informații, accesați site-ul nostru www.saskatchewan.ca/ort.